Raluca Prun, avertisment după ce legile justiei au primit vot final în Senat, SSTM de veghe, miza e mare. Fostul ministru al justiției, Raluca Prun, lansează un avertisment după ce plenul Senatului, în calitate de for decizional, a adoptat luni cele trei legi ale justiției, legea 303/2004 privind statutul judectorilor sublinierei procurorilor, legea 304/2004 privind organizarea judiciar sublinierei legea 317/2004 privind organizarea sublinierei funcționarea Consiliului Superior al Magistraturii, CSM. Prun devoalează minciunile spuse de cetre soldai din linia întâi a luptei împotriva statului de drept. Între timp propaganda lucrează. Minciuni spuse fără ezitare, de ce trei soldai din linia întâi a luptei împotriva statului de drept. Adică acel stat care nu poate exista cu o justiție timorată, cereia îi se pune calus la gura, vezi dispozițiile privind defimarea, îi se amanetează preventiv veniturile, vezi dispozițiile neclare privind răspunderea, dincolo de neglijena grav sau intenție. Câteva dintre aceste minciuni, cele mai gogonate. Legile sunt aduse în conformitate cu decizii ale Curii Constituționale. Exista dubtina mea nicio decizie a CCR care s-a fi declarat neconstituțional vreuna din prevederile legilor acum sunt ele azi. Avem condamnări la CEDO. Propaganda nu specifică ce condamnări. Să spunem noi, nu exista condamnări la CEDO care să privească direct aceste legi. Poate indirect, pe durata nerezonabilă a procesului, care e nums de organizarea instantelor, de volumul uriaș de dosare, de condiile precare din instanie, toate îndemana executivului i-a legislativului să le rezolve, dar prefera să aina sistemul judiciar subfinanat de ani întregi. Tiaica cea mai mare parte a taxelor de timbru nu se întorc în sistemul judiciar ci merg direct la administraia locală. Despre asta alta data. Despre condamnări la CEDO, întrebai la agentul guvernamental la CEDO, la guvern, adică, pentru ce anume sunt cele mai multe condamnările ale României, condiții precare de detenție, rele tratamente, nimic în legătură cu vreuna din legile justiției. Trebuie reparate erorile judiciare. Și aici propaganda evaziv. Nu știu să existe nici o eroare judiciară, nici măcar una, din august 2004 de când a fost adoptat pachetul de legi ale justiției pe care acum îl amputam. Să stăm de veghe, miza e mare, scrie Prun, pe Facebook.